mai pot de râs, bă. Cum mă să spui numărul pe Steam de telefon? Mi se pare wow. Vedem acum că mă sună băieții. Când ori vedea pe Steam. Ia să vedem, mă, ce număr e ăsta. Ia, că mă sună cineva. Ia. Bă! Hai, mă. Ia. Alo. Bă, nu se mai oprește, uite ce e aici. Ce... Te sună rușii. Bă, cine mă sună, mă? Da-te ori. Poate zicea lumea că face la mișto, dar pe mine chiar mă sună lumea. Ia, primești și mesaje. Ia. Alo. Alo? Cine e la telefon? Păi, e un număr aici. Nu mai mă suna. E că mă nenușcau, Rafaele. Da? Ce dracu e aici? Te sună rușii. Da, cine e la telefon? Ce? What? Joci, bă! Te mă că mă sună multă lume. Ce? Alo? Salut, salut! Cine e la telefon? De unde ai numărul? Eu sunt hacker. Mi-ai hackerit numărul? Da, ți-am hackerit numărul. Te că nu pot să mai mă joc. Frate, nu mai mă sunați! Am 25 de apeluri, serios? Alo, cine a telefon? Mamă, ce mi-a făcut! Ai văzut? Hai că mă joc acum. Stai că sunt alții acum, că am văzut 25 de... Hai, bă, ies din joc. Păi ce să fac, mă? Na! Mă sună numere din Rusia. Ce dracu numere mă sună, mă? Dă-l, bă, pe silențios. Asta se întâmplă când pui numărul de telefon, Rafaele, la... Wow. Sunt toți ea. Mă sună nume. What? Ia auziți, mă sună nume. Cine la telefon? Mi-a închis, Rafaele. Da, Alo, ce faci, Slater? mă joc. Da? Stai că mă sună cineva. Hai să văd că ești cu Rafael aici. Hai, bă! Dau disconnect și mă o să mă joc altceva. Alo, Alo? e hacker. Mă sună cineva. A, 1A, dai în bază. Câte kill-uri am, mă? 0? Bă, da, sună, mă! Și n-au nimic în joc, că sună ție telefoanele. Sună telefon. Nu mai mă suna, că mă joc Counter-Strike. Salut! Nu mai mă suna. E pe short. Cine la telefon? Alo? De ce mă suni? Nu știu. El nu știe Nu de ce știe, mă. Zici că e emisiune de aia ca la televizor, te pune aia să-i suni. Stai că dă-i pe nu deranjați, Rafaele, acum jucăm. Nu, e fu o greșeală ce făcui, Rafaele. Nu mă gândeam că primesc 25 de apeluri odată. Alo? De ce mă suni? Ce faci, Slater? E hacker? Nu sunt hacker. Ce faci? Mă joc.
Mă sună cineva. Da, mă, Marius, eu am pus numărul să te sune băieții să fii fericit. Da, mă joc CSGO. Ok, bine, scuze.